Bună, Bogdan! Suntem la seria de podcasturi despre echipa multidisciplinară pe care o facem la Imunis. Pregătim, așa cum știi, cum avem noi la Imunis, prin puterea lui împreună construim moștenirea Imunis și mă bucur foarte mult că ești alături de Imunis și doream foarte mult să avem alături de pacienți un specialist ca tine și îți mulțumesc mult că ești alături de noi. Bună, Cosmina, bună ziua tuturor! Mă bucură și mă onorează implicarea în acest proiect. Mă bucur că și un specialist ca mine este inclus din ce în ce mai mult în proiecte de genul, pentru că poate acum 10 ani nimeni nu se gândea că un fizioterapeut poate să ajute un pacient oncologic. Da, și din podcastul, dacă o să ascultați și podcastul despre cancerul pulmonar pe care îl avem, a fost un podcast despre rolul aparținătorului, chiar a reieșit cât de relevantă a fost intervenția de recuperare postoperator și ce diferență uriașă a făcut și ăsta este unul din motivele pentru care am vrut neapărat ca în aliniamentul acesta numit echipa multidisciplinară să aducem în discuție. Știi ce vreau să te întreb? Și la nivel general, dar și la nivel de specializare a ta, ce observi că e important să conștientizeze un pacient la diagnosticare? Deci am primit acest diagnostic, este un șoc, e și pentru mine, e un șoc și pentru familie, dar din ce ai observat așa la pacienți, ce nu conștientizează, ca să zic așa, și poate ar trebui cumva să conștientizeze? Asta e o întrebare puternică, așa, cu multă încărcătură și pentru mine, cred. Am observat de multe ori poate partea de acceptare, de cea care cred că este cea mai importantă și tocmai pentru că acest lucru nu se întâmplase, am văzut pacienți care mergeau în alte direcții, nu mergeau pe direcția tratamentului normal, tratamentului corect, încercau tot felul de alte metode complementare care, din păcate, am văzut cazurile pe care eu le-am întâlnit, în care au încercat să găsească vindecarea doar prin mijloace complementare. Acest lucru nu a fost posibil și lucrurile doar s-au dus într-o direcție pe care nu și-o doreau. Și atunci, cred că asta ar fi important, acceptarea și, bineînțeles, dacă este să ne folosim și să folosim în tratamentul complex și tratamente complementare, acestea trebuie să vină ca un booster, așa, adică trebuie să vină să creeze un efect terapeutic și mai mare al tratamentului alopat. Și există foarte multe terapii de genul complementare, nu aș intra în a le enumera. Pot să spun că le-am studiat o perioadă la începutul carierei, dar nu m-am regăsit în ele. Fizioterapia nu este o terapie complementară, este o parte a medicinei alopate, dar cred că ăsta ar fi un mesaj foarte important, pentru că am întâlnit cazuri în care prin diferite masaje se spuneau că se reglează energiile și așa mai departe. Poate să fie chestia asta și întotdeauna există, dacă ne uităm, căutăm pe internet și există un caz, cineva care spune că eu m-am vindecat făcând chestia asta. Dar doar cu asta... Deci sunt anumite proceduri ce sunt total contraindicate sau parțial contraindicate. Adică total contraindicate, să spunem, un pacient oncologic nu le-ar mai avea voie să le facă tot restul vieții. Da? Să spunem niște, cum ai spus și tu, poate mers în niște stațiuni radioactive, cum sunt Felix-ul sau... dar parțiale sunt poate doar pe timpul tratamentului oncologic sau 5 ani până la 5 ani de la debutul patologiei și așa mai departe. Dar după aia există
foarte multe lucruri pe care un fizioterapeut le poate face pentru acest pacient, să-i ajute calitatea vieții și care, dacă rămânem în această stereotipie că nu are ce să caute, atunci, clar, pacientul nu o să beneficieze de anumite lucruri. Și, practic, îi furăm cumva pacientului oportunitatea de a accesa un plan terapeutic verificat, ca să zic așa, care realmente l-ar putea ajuta în diverse etape de tratament. Dar chiar, Bogdan, când face sens pentru un pacient, în ce etape face sens pentru un pacient să ia în calcul fizioterapia? Asta e o întrebare foarte bună. În toate etapele. Ține, cum spuneam, de particularitățile și de situația în cauză. De ce? Într-o fază acută a patologiei, într-o fază, spunem, intraspitalicească, dacă pacientul nu reușește să se mobilizeze corespunzător, atunci poate are nevoie de un fizioterapeut. Adică organismul său este atât de decompensat, nu mai are resurse să reușească să se transfere, să spunem, de pe o parte pe alta sau din pat în așezat sau să meargă până la toaletă. Și atunci, în acest caz, un fizioterapeut poate să-i fie deci faza acută, în faza acută. Pentru că imobilizarea prelungită poate să creeze miopatii, adică patologia ale mușchilor, mușchii se atrofieze. Da? Sau polineuropatii, adică nervii, mai ales nervii distali, terminațiile nervoase să fie afectate. Și foarte mulți din pacienții ce fac chimioterapie, de exemplu, se plâng de amorțări ale palmelor, ale tălpilor. Dacă acest lucru, să spunem, le periclitează atât de mult locomoția, adică nu-și mai simt deloc tălpile, asta este un risc de cădere, să spunem. Exact. Și atunci un fizioterapeut îl poate învăța cum să folosească un dispozitiv de asistare a mersului. Un cadru. Da. Da? Dar dacă pacientul, să spunem, nu reușește să folosească cadru, poate îl învață cu o cărjă și așa mai departe. Deci, vedem că și în faza acută poate fi de real folos. Da. Imobilizarea prelungită duce la anumite complicații pe care nu le dorim. Probleme pulmonare, dacă acesta nu se ventilează corespunzător, nu elimină secrețiile, poate să facă o pneumonie de decubit, probleme urinare, pentru că decubitul prelungit înseamnă sondare sau vorbim de infecții urinare, sau leziuni de decubit, escarele. Și atunci e nevoie, într-o fază acută, de un fizioterapeut care să mobilizeze pacientul, poate să învețe oamenii din aparținătorii, da? Pentru că el nu poate să fie în permanență acolo, dar acel pacient trebuie imobilizat. Și atunci unul din roluri este educația celor din jur. După care, mergând spre faze ale perioadei, să spunem, cronice sau de convalescență ale unei afecțiuni, în funcție de restantul funcțional, adică acest tip de cancer, din punct de vedere musculoscheletal, cu ce l-a afectat pe acest pacient, dacă vorbim, de exemplu, neoplasma mare, nu reușește să ridice brațul. Da. Dacă vorbim de poate un neoplasm cerebral, are o pareză. Da? Sau dacă vorbim de, să spunem, un neopulmonar, acolo putem realiza un program de kinetoterapie respiratorie sau de un osteosarcom care presupune o amputație. Da. Și acolo din start toate reperele trebuie recalibrate pentru că... Absolut. Integrarea folosirii protezei și așa mai departe. Dar când există o problemă a funcționabilității sistemului musculoscheletal, acolo poate ajuta un fizioterapeut. Putem să luăm în calcul, să apelăm la un fizioterapeut și preoperator, să pregătim cumva musculatura de prin zonă, ca să zic așa, sau să pregătim cumva psihoemoțional pacientul, faci și lucrul ăsta? Adică... Mi-aș dori să-l fac mai mult. Da. Simți că e util? Este trecut în ghidurile de specialitate față de acum 10 ani. Acum vedem că începe să se facă mai mult acest lucru, dar nu se face poate la nivelul la care ar trebui. Adică poate orice pacient care urmează să aibă o intervenție chirurgicală ce presupune o complicație musculoscheletală ar trebui poate să facă
o ședință, două, poate mai multe preoperatorii. Da, un pic să fie pregătit și psihoemoțional și să înțeleagă un pic ce îl așteaptă, ca un fel de preview. Absolut. Și asta se întâmplă, de exemplu, deja, se întâmplă la un nivel mult mai ridicat. Nu în cazul oncologic, în cazul ortopedice, de exemplu. Medicul ortoped, înainte să facă operația, dacă nu este o urgență, spune, mergi la fizioterapeut, vreau să faci mușchi pentru acel genunchi, să ai mobilitate bună, că atunci când te operezi să ai o recuperare rapidă, un fast recovery. Și ar trebui poate și în acest caz, dar cred că sunt foarte multe lucruri, vorbim, cum spuneai și tu mai devreme, de un pacient complex și atunci e nevoie ca oamenii să adune la o masă, să fie o echipă multidisciplinară care fiecare spune, ok, eu am nevoie de asta, atunci aș vedea asta. Și așa mai departe. Și asta ar fi foarte interesant să calibrezi un traseu punând în prealabil specialiștii la masa negocierilor, ca să zic așa, pentru că s-ar crea un timing oareșcum mai coerent decât în care aruncăm pacientul. Pentru că asta este una din lucrurile pe care le-am experimentat și eu ca pacient, această disperare generată de nebuloasa faptului că tu nu știi ce urmează să faci, nu știi exact ce urmează să trăiești, nu te așteptai să vină așa ceva în viața ta, nu știu, poate tocmai ai născut, aveai nuntă, trebuie să faci pomana de nu știu câte, știi? Adică sunt foarte multe lucruri de genul acesta și dintr-o dată totul se prăbușește și trebuie recompus într-un mod în care nu știi. Și nu știi cât durează, tu ce o să trăiești, ce o să parcurgi și te ajută foarte mult această pregătire și n-am înțeles nici când am fost eu diagnosticată și când am trecut prin aceste proceduri și nici acum de ce continuăm să evităm această coerență, generare de coerență în sistem, pentru că în primul rând ar liniști sufletele și oamenii ar fi mult mai coerenți și comunicarea, și anume partea de ascultare, s-ar face mult mai, pentru că știi, nu mai e disperarea respectivă, știi? Eu cred și eu am mai multe operații, să zicem așa, la activ și am trecut și am avut nevoie de recuperare și pentru cot, și pentru picior, și pentru partea de mastectomie, și auditiv, și pentru corzile vocale. Deci pentru mine partea aceasta pe care tu o acoperi este experiența de viață, mi-a dovedit că este extraordinară. Eu, de exemplu, pentru faptul că am avut un kinetoterapeut indicat de medic la momentul la care a trebuit, mi-a permis să am o extensie totală a cotului, de unde postoperator aveam doar atât. Și lucrul ăsta mie mi s-a părut absolut incredibil și chiar țin minte că am scris atunci pe blog o chestie care se numea chinuialoterapie, pentru că era durerea era înfiorătoare, aveam aici, mă mușcam pe partea asta la altă, știi, că îmi trăgea. Însă faptul că acel acel specialist a știut să mă ajute să văd în viitor, deși eu eram în durere la momentul respectiv, m-a făcut să vreau și să știu să-mi găsesc forța interioară să lupt pentru a construi acel viitor. Da. De atunci din prezent și de aia cred că e foarte important chiar și partea asta de preoperator, pregătirea asta preoperator. N-aș vrea să rămânem cu impresia că orice vizită la fizioterapeut este extrem de dureroasă. Cel mai adesea nu este, dar există poate și momente când să lucrăm pe durere, în general când trebuie să câștigăm mobilitate. Da, este important. Uite, m-aș lega în acest caz de ceva ce mă confrunt eu în practica mea zilnică. Eu văd foarte multe doamne în sfera cancerului de sân, care are ca și complicație non-oncologică, adică ce nu ține de cancer, cea mai des întâlnită este limfedemă, umflarea brațului. Și deși educația este foarte importantă, adică în primul rând trebuie să știm că se poate întâmpla această complicație, problema este că față de exemplu de acum 10 ani, 8 ani,
Acum informația s-a diseminat foarte mult, însă trebuie să fie și o informație corectă. Pentru că am văzut foarte multe doamne care dinainte de operație mă sună sau îmi scriu și dar nu vreau să mi se întâmple chestia asta. Și trăiesc cu teama de a nu se umfla brațul. Și atunci este important să educăm acești oameni, să înțeleagă factorii de risc, de exemplu, de ce se poate umfla, dacă se întâmplă, pentru că este o complicație, ce trebuie făcut rapid ca acesta să nu evolueze. Foarte rar, dacă este implementat un tratament corect, foarte rar să ajunge la niște volume foarte mari, să zicem 10 cm între brațe, 15. Dar este un tratament de lungă durată, limfedemul nu este vindecabil și atunci este o patologie cronică în care știm astăzi că, mi-a plăcut mult expresia asta, self-care is best care, adică autotratamentul este poate cel mai bun tratament. Ai nevoie, de exemplu, de un fizioterapeut o dată, de 2 ori pe an pentru un tratament intensiv, dar în restul timpului trebuie să faci și tu ceva pentru tine. Modul în care poziționezi Exact. brațul, modul în care dormi. Să înveți să-ți faci autodrenaj, să-ți faci exerciții, lucruri de genul, să observi dacă, Doamne ferește, faci o mică infecție, pentru care trebuie să primești tratament imediat, să ai grijă pe cât posibil acum, pentru că, încă o dată, vorbim de un pacient complex, dar știm că unul din factorii de risc este creșterea sau fluctuația greutății corporale. Asta este un aliat al limfedemului și atunci trebuie poate să încerci pe cât posibil să ai grijă la acest lucru, poate să discuți cu un nutriționist specializat în boala aceasta, dar nu trebuie să creăm acest lucru, pacientul să trăiască cu teamă. Dar este nevoie. Nu toate pacientele dezvoltă limfedem. Statisticile sunt foarte bune din punct de vedere. Adică, dacă, de exemplu, vorbim de o evitare completă a ganglionului axilar, 40% dezvoltă limfedem. 35-40% depinde ce studii citim. Ce înseamnă asta? Înseamnă că 4 din 10, dar rămân 6 care nu vor dezvolta niciodată limfedem. Dacă se face prin tehnica ganglionului santinelă, în care nu se extirpă toți ganglionii, vorbim, sunt studii 6, 7, 8%, am găsit diferite statistici, deci vorbim de 8 dintr-o 100, ceea ce este foarte bine. Și atunci, de ce să trăim cu această teamă? Dar aici e nevoie de o informare corectă și asta, de exemplu, o poate face un fizioterapeut și preoperator, în care poate învăța pacienta niște exerciții foarte ușoare, cum să mobilizeze brațul, să doarmă după. Cum să doarmă, absolut, și exerciții foarte ușoare. Nu toate pacientele, de exemplu, după o intervenție chirurgicală la nivelul sânului, au nevoie de un fizioterapeut. Au nevoie de un fizioterapeut dacă simt că nu reușesc să-și recupereze singure mobilitatea. Dar, în schimb, pot face niște exerciții simple, dar dacă nu au o toleranță, să spunem, a durerii, sau dacă au o teamă să nu se întâmple ceva în zona respectivă, atunci intră într-un blocaj și rămân într-un blocaj. Și atunci au nevoie de o intervenție terapeutică care să le ajute în această direcție. În procesul acesta de recuperare, ce ne poate încurca? Ce variabile ai observat? Ce poate încurca procesul de recuperare? Ai observat dacă oamenii își pun singuri bețe în roată? În afară de acest blocaj de frică, mi-e frică să nu și atunci fix asta ajungi să faci. Dar un lucru, îți dau un exemplu, un lucru pe care eu l-am observat este că merg mult pe principiul de ce să nu ne complicăm când se poate și mai simplu și ajung să facă 1000 de chestii care poate n-au coerență, n-au relevanță, nu se susțin tratamentele și terapiile una pe cealaltă. Chiar chestia asta am observat-o și cu suplimentele. Adică eu am făcut greșeala aceasta pentru că evident nu exista, dar acum nu mai suntem în poziția asta și atunci aș vrea să purtăm această discuție tocmai ca să nu mai trecem prin asta și am observat că
nu duc nicio terapie până la capăt, cât să poată să-i observe, n-au nici răbdare să-i observe rezultatele, să harvest, știi? Ai investit în niște lucruri, dar nu ai răbdare să culegi roadele. Un lucru. Și am observat chestia asta, că oamenii se sabotează prin faptul că n-au răbdare, ar vrea terapia aia la care se duc să fie aici și acum, de parcă așa și-au făcut și, nu știu, toată intrarea în boală, ca să zic așa, aici și acum. Da, așa este. Unul din lucruri este răbdarea. Cum spuneai și tu, vorbind de un pacient complex, un pacient ce are nevoie de timp pentru vindecare și câteodată poate aceasta nu mai este posibilă complet. Și uite, hai să luăm un exemplu din sfera oncologică. Mi se mai adesează pacienți cu neuropatii ale extremităților, adică că simt palma amorțită, tălpile, și știm astăzi că nu avem niște soluții foarte clare pentru chestia asta din punctul meseriei mele. Există descrise diferite forme de exerciții fizice terapeutice, diferite forme de electroterapie, dar nu au o acuratețe terapeutică 100%. Plus că și nevoie de timp. Da? Nervul este o parte a corpului ce necesită timp ca să vindece. Da. Și atunci, în general, oamenii vor acum. Cred că cel puțin jumătate de an, nu? Da. Să poți să începi să simți ceva, să observi. Depinde de la caz la caz, sincer. Am văzut pacienți care mers foarte repede, am văzut pacienți care a durat mult mai mult timp. Ține de vârsta fiecărui pacient, pentru că în funcție de vârstă, de particularitățile sale și procesele de vindecare. Chiar și cum e hrănit corpul respectiv, cum se face procesul de regenerare. Absolut. Pentru că și nervii respectiv sunt în proces de regenerare constant și atunci depinde cum prinde hrănit organismul respectiv. Și atunci, răbdarea ar fi una dintre ele. O altă chestie ar fi, asta ține foarte mult de mentalitatea umană în general. Vrem să primim și să ne facă alții. Da. Pe principiul mă duc la acest specialist, indiferent de tipul lui, să-mi o ia cu mâna. Da. Știm iarăși astăzi că lucrurile astea nu sunt chiar posibile. Adică intervențiile pasive le numim noi. Ce înseamnă intervenții pasive? Înseamnă în care pacientul le primește de la un specialist și el nu are o implicare activă în ele. Da, nu le integrează. Corpul poate le integrează, dar el personal nu are o implicare activă. Electroterapia este un termen. Masajul altul. Da. Asta nu înseamnă că ele nu sunt bune. Sunt bune într-un anumit punct și ele trebuie încadrate printr-un raționament clinic. Adică avem nevoie de masaj, de exemplu, pentru că durerea musculară e atât de mare încât vrem să o diminuăm, ca după aia pacientul se miște mai ușor. Dar după aia ne așteptăm întotdeauna de la alții, nu atât de mult de la noi, să facem ceva. Facă. Ca la spectacol, te duci să fii entertained. Da. Făm ceva. Eu stau și, dacă se poate, să nu am un aport prea mare sau prea semnificativ, ca astfel încât, nu știu, hai, ce știi să faci? Da. Ce știi să faci, specialistul? Absolut. După care ține și de complianța fiecărui. Aceea vorbesc în specialitatea mea, de exemplu, recomand, vreau să faceți aceste exerciții, de exemplu, o dată pe zi, 10 minute vă alocați pentru chestia asta. Cum aminteam cazul limfedemului, care este o complicație, limfedemul secundar este o complicație, de exemplu, oricare intervenție ce presupune extirparea ganglionelor. Nu numai în cancer de sân apare limfedem. Da. Și în melanome apare limfedem, da? Și în cancer de col uterin și în multe. Și este o patologie pe termen lung. Adică pacientul nu se mai vindecă de ea, dar poate să o țină sub control. Da, pentru asta trebuie să o țină sub control. Exact. Trebuie să o țină sub control și, nu trebuie să devină dependent de unul ca mine, de exemplu. Adică, fiecare săptămână, de 2 ori pe săptămână, trebuie să mergem la fizioterapeut pentru nervi limfatic. Cât?
tot restul vieții. Acest lucru nu e ceva sustenabil. Da, e Din nevoie de o toate punctele de autoresponsabilizare. vedere. Da. Este nevoie de un fizioterapeut, de exemplu, specializat pentru tratamentul decongestionant intensiv, adică 10 zile, de exemplu, în fiecare zi, în care alocăm 2-3 ore cu diferite mijloace, drenaj manual, bandajare, compresie pneumatică și așa mai departe. Dar după, da, e foarte important ce face și între aceste vizite. Și cum susține chiar și ce a lucrat cu tine în Absolut. cabinet. Și după ne întoarcem, vezi, la complianță, la implicare și cred eu la cum te raportezi la aceste lucruri. Da, nu este ceva ușor, dar acest lucru presupune un nivel crescut de disciplină. Ceea ce nu este întotdeauna ușor și nu este întotdeauna ușor pentru toată lumea. De exemplu, poate cei care au făcut de mici un sport de performanță, au învățat și le e mai ușor să se transpună în această disciplină. De aceea, cred eu că ceea ce faci tu este extraordinar, adică un grup de suport, pentru că asta face un grup de suport. Te ajută să te disciplinezi și când tu ai o perioadă mai proastă, să spunem, da, Ai la ce să te calibrezi. ai la ce să te calibrezi sau ai puterea grupului care te trage după el. Da. De aceea grupurile de suport sunt foarte importante din punctul meu de vedere, tocmai pentru că creează această energie care ajută pacientul să se mobilizeze. Uite, un exemplu pentru acest lucru este în care eu mă confrunt, este purtarea îmbrăcăminții de compresie, mai ales vara. Adică doamnele care au un limfedem trebuie să poarte un manșon care nu e ușor să-l porți. Nu e nici estetic întotdeauna. Nu e nici estetic și mă gândesc pe căldurile acestea, nu e ușor deloc să-l porți. E ușor mie ca specialist să zic, trebuie să-l purtați. Da? Eu mi-am dat indicația de specialist, terapeutică, dar după aia, da, trebuie să ne gândim că nici nu ar fi ușor, dar problema care este că nevoia de a purta acest dispozitiv, că e un dispozitiv medical, da, această îmbrăcăminte de compresie, este cea mai mare, de fapt, când e atât de cald. Pentru că căldura excesivă creează vasodilatație, care poate accentua limfedemul. Și atunci când e cel mai cald, am nevoie de acel lucru, dar atunci e și cel mai greu să-l port. Și dacă există grupuri de genul, cred că chestia asta o să vină mult, mult mai ușor. Am văzut chestia asta. În experiența mea nu era vorba de pacienți oncologici, dar era tot un dispozitiv medical, de exemplu, în taberele pe care noi le facem pentru adolescente cu scolioză, ce trebuie să poarte un corset. Un corset din plastic, care nu este ușor de purtat. Este voluminos, este inestetic, este mare și acel plastic... Ele sunt adolescente. Sunt adolescente. Da? Iar acel plastic vara se încălzește teribil. Dar este un proces de adaptare când primește o adolescentă. Nu-l poartă din prima 23 de ore cât trebuie să-l poarte pentru a avea un efect. Dar în taberele acestea pe care le-am făcut, țin minte, am avut o fetiță la un moment dat care l-a primit atunci în tabără. Și pentru că regula taberei este toată lumea poartă corsetul, e direct l-a purtat și n-a avut nicio problemă cu chestia asta. Pentru că era înconjurată de acest normal. Exact, puterea grupului. Da. Puterea comunității, care, vezi, ok, eu trec prin chestia asta, uite, asta trebuie să facem. Da, nu este ușor. Și cred că aici poate să fie un mesaj pentru specialiștii care ne urmăresc. De multe ori, noi trebuie ca specialiști să încercăm pe cât se poate să înțelegem pacientul, pentru că, cum spuneam, e foarte ușor să indici niște lucruri. Trebuie să faceți asta. Bun, aveți limfedem, trebuie de acum încolo pentru tot restul vieții, în fiecare zi, să vă faceți autodrenaj, să faceți exerciții, odată la 3, 4, maxim 6 luni, să veniți de 2 ori pe săptămână, să purtați îmbrăcămintea de compresie, să purtați mobidermul de noapte și asta, cât timp? Tot restul vieții. E foarte ușor să spui, vezi, fraza asta. Dar tot restul vieții. Da, cât? Păi,
Pentru că, din păcate, nu te vindești de Nu e limfedem. până mâine, nu e până luna viitoare, nu e până anul viitor, este Așa tot este. restul vieții, da. Dar după aia, efectiv, să facă aceste lucruri, e nevoie de Energie și de voință, susținere disciplină și și de susținere. disciplină. Da, Absolut. da. Trebuie să găsești niște strategii care funcționează, cum spuneam, nu neapărat doar drenajul limfatic manual, el este important, dar dacă găsești alte lucruri care funcționează pentru tine, trebuie după să ai, cum spuneai și tu, o disciplină, să te ții de ele. Poți să mai faci o pauză din când în când obosești. Asta E ok. chiar e foarte important. Și când urci pe munte mai faci o pauză. Da? Absolut. Dar uite, mă leg de ce ai spus înainte și mi-am dat seama că, uite, asta e o chestie ce eu o fac, nu mi-am dat seama de ea poate la început, dar pentru că când vine un pacient sau o pacientă cu limfedem, spun pacient pentru că am avut și domn cu limfedem și zice brațul umflat, eu îi spun atunci ca să-i explic că este o patologie pe termen lung, evolutivă, da? Spun, dacă ne întâlnim peste 10 ani, peste 15 ani, brațul dumneavoastră vreau să arate la fel ca acum. Deci tu îi setezi o viziune. Da, îi spun, vreau să arate la fel ca acum. Asta înseamnă ce? Că el nu s-a agravat, că nu a evoluat. Și acum stau să mă gândesc că reacția multora este că nu s-au gândit la ei peste 10 ani sau peste 5 ani. Nu. Și cred că asta este un lucru important care oamenii, mai ales ce trec prin o experiență de genul, printr-un diagnostic de genul, care cred că majoritatea, dacă nu toți, îl asociază cu dispariția de pe această lume. Și atunci cred că după aia asta trebuie să lucreze, să gândească, ok, trebuie să mă văd și peste 10 ani și peste 15 ani. Eu am liste, Bogdan, făcute din 2013, de când am fost diagnosticată, cu lucrurile pe care vreau să le fac, să le experimentez, țările, orașele, mâncărurile, experiențele așa de familie, de prietenie, de corp, relația mea personală cu iubitul meu, cu soțul meu, sunt listate. Tu știi câte lucruri teoretice i-ai putea spune ca să-i arăți că ești un specialist care a studiat și și-a făcut, adică știi, în loc să-i spui să știți că eu am studiat în Franța și am specializarea și aș vrea să vă spun câte examene am dat ca să pot să orele pe care le-am petrecut în Spitalul Funden, dumneavoastră știți, tu nu-i spui asta. Dar toată asta este integrată prin faptul că tu îi spui brațul ăsta vreau să arăt așa și peste 15 ani. Da. Și eu sunt aici, din start, tu îi spui că tu ești 15 ani alături de el. Deci nu doar că ați venit acum la mine și hai să vă dau listoiul ăsta de chestii pe care puteți să le faceți, ura și la gară. Da. Da, știi? Adică este o declarație de de dragoste profesională, dacă putem să-i spunem așa, știi? Pe care o poți să o ai când îi spui omului atât de simplu, știi? Că mi se pare atât de mișto, știi, chestia asta să-i spui omului e autoritatea căreia îi pasă pe termen lung de tine și atunci you wanna submit to that, știi? Adică vrei să lucrezi cu cineva care zice, băi, eu o să fiu alături de tine și peste 15 ani. Și vreau să-ți fie bine și peste 15 ani. Sunt aici pentru tine în 15 ani de zile, știi? Și asta mie îmi demonstrează că vine doar din faptul că îți pasă. Îți pasă de ce faci, îți respecti meseria, omul care vine lângă tine, îi respecti durerea, îi respecti procesul, știi? Și asta nu are cum să vină decât din faptul că îți pasă. Mă regăsesc în ce spui și da, așa se simte, se vede și se vede și din reacția pacienților la tine, știi? Da. Pentru că chestia asta nu poți să o vinzi. Asta o ai sau nu ai. Știi? Și vine dintr-un, nu știu, din planuri mult mai înalte. Știi? Că fizic știi să faci niște lucruri, dar restul le iei de mai sus. Ia spune, cum vezi tu în viziunea ta proprie și personală, da? Dacă ar fi dacă ar fi să nu existe regulile, ci acum noi să le discutăm,
cum vezi rolul tău în echipa multidisciplinară? Unde simți că face cel mai mult sens să fii? Cum spuneam, nu cred că există într-un anumit punct. Cred că trebuie pur și simplu să existe. Pornind de la faza intraspitalicească, adică cred că ar trebui să existe unul ca mine pe fiecare secție de spital. Uh-huh. Da? Și acest lucru nu e ceva imposibil. Uh-huh. Există țări în care există acest lucru sau, bun, în funcție de numărul de paturi și așa mai departe, există câte un fizioterapeut la 2 secții sau și așa mai departe. Există pe terapie intensivă și am lucrat în terapie intensivă 3 ani. Și după aia, bineînțeles, când vorbim pe termen lung, e nevoie de, în mediile de apartenență ale fiecărui pacient, e nevoie de un fizioterapeut care, dacă acesta are nevoie, adică dacă medicul indică, să nu uităm, pacientul nu vine la noi pur și simplu, vine doar cu indicația medicului. Da? Asta este modalitatea prin care noi funcționăm. Și atunci, dacă are indicație pentru așa ceva, e nevoie ca pacientul să aibă un acces cât mai ușor din punctul meu de vedere și mai rapid. Uh-huh. Pentru că asta este o problemă. La început mărturisesc așa că parcă îmi părea nu bine, dar cu toții suntem oameni, există ego profesional și lucruri de genul. Eram poate un pic încântat că vin pacienți din alte orașe, zic, ia uite, de unde vin special pentru mine. Dar astăzi mi-aș dori ca în fiecare oraș, da, să aibă un specialist care să-și înțeleagă acest tip de pacient. Da. Pentru că poate l-are în acel oraș, ca și specialitate, are un fizioterapeut, dar acesta nu are pregătirea necesară sau experiența e greu de spus, pentru că dacă ele sunt un oraș mic, e greu să-și dezvolte o experiență cu cazuri oncologice, dar măcar să încerce să-și dezvolte expertiza. Pentru că e o diferență între experiență și expertiză. Noi, din păcate, ca și profesie, în ultimii ani am început să avem cât mai multe cursuri postuniversitare. Și de cele mai multe ori ne dezvoltam expertiza prin experiență, adică ne dezvoltam la locul de muncă. La locul de muncă, da. Astăzi știm că e important să-ți dezvolți atât expertiza, dar nu doar prin experiență. Să-ți dezvolți expertiza făcând specializări. Și aici eu sunt, de exemplu, destul de implicat. Fac workshop-uri, cursuri pentru colegii mei de breaslă în diverse orașe ale țării sau în București. Tocmai ca să nu își dezvolte doar experiența prin făcând, să-și dezvolte și prin învățând sau participând la diverse discuții și așa mai departe. Dar asta mi-aș dori, ca accesul să fie cât mai rapid și cât mai ușor și cât mai eficient. Pentru că tu vezi rolul fizioterapeutului în orice etapă. Absolut. Și atunci el trebuie fie pregătit, pentru că poate trebuie să intre în operație mult mai repede. Absolut. Și atunci el trebuie să fie acolo, să fie cumva disponibil fie aparținătorilor, fie pacientului pentru pregătire. Dacă vorbim de Și poate, de exemplu, doar, uite, îți dau un exemplu, poate doar evalua pacientul și să-i spună, ok, eu personal nu am cu ce să vă ajut în acest moment, am foarte mulți pacienți care îi văd așa, care vin la mine, ok, uite, am trecut prin acest lucru, mi-e teamă să nu mi se umfle brațul, ce pot să fac? Și atunci doar îi dau câteva indicații, câteva sfaturi și zice, uite, aș vrea să mă apuc de acest lucru. Aș vrea să vin în echipa voastră de Track and Boat. E vreo problemă? Are mobilitate? Zic ok. Medicul va contraindica efortul? Nu. Zic ok. Fără griji. Exact. Faceți-vă niște măsurători și apucați-vă de chestia asta. Adică nu trebuie neapărat să vină tot timpul la noi. În niciun caz. Da. Dacă ar fi să te uiți așa puțin la tine și aș vrea să încheiem cu întrebarea aceasta. Obiectiv. Cât poți tu de obiectiv
te uiți la tine. Știm că când e vorba de propria persoană, Da. obiectivitatea Da. nu se poate. Cum poți tu așa? Încerc. Da. Încerc. Și dacă te-ai uita așa, ai da un zoom out, dar tu ai rămâne cumva acolo, cum te uiți la tine ca specialist, ca ființă? Cum observi că îți place ție să te joci între ghilimele cu durerea, să o transformi? Cum vezi? Deci vine cineva care are o durere fizică, mentală, emoțională, e blocat cumva, poate chiar și fizic, și tu cum te vezi tu pe tine, ce te face pe tine să fii alături de omul respectiv din punctul acesta în care doare-ne, e teamă, suntem blocați, mă simt neputincios, da? Simt că, nu știu, mi se scurge viața printre degete, simt că nu am control. Deci vin oameni la tine în diverse situații. Ai lucrat în terapie intensivă, ai văzut acolo tot felul, dar cu toate astea tu ai rămas și alchemizezi cumva suferința asta și cum, ce fel, ce... Da, e o întrebare bună. Acum, pot doar să spun că mă simt norocos din punctul de vedere, pentru că eu nu am cochetat în această viață cu alte profesii. Până la 18 ani, ca mulți dintre băieții de vârsta mea, am încercat să ajung fotbalist. Da? Dar după, chiar n-am încercat decât câteva luni, dar era tot conex într-o companie de dispozitive medicale. În rest, nu am încercat să fac altceva, nu mi-aș dori să fac altceva. Ceea ce fac, îmi dă o stare de bine, mă încarcă cu energie. Mai departe, îmi amintesc un citat al lui Martin Luther King, care zicea cea mai persistentă întrebare pe care ar trebui să o avem este ce faci pentru alții. Cred că dacă eu pot să ajut un om încât să aibă o viață mai bună, pentru că asta fac acum, vorbim poate mai mult de calitatea vieții, poate că nu lucram în terapie intensivă, îi ajutam și pentru cantitate, adică efectiv, da? Pentru că dacă nu se mobiliza, risca o infecție sau ceva de genul. Astăzi, lucrând într-o clinică, îi ajut pentru calitatea vieții, dar calitatea vieții este importantă, pentru că oamenii au nevoie de decență și au nevoie de bucurie în viață. Și atunci, bineînțeles... Dar creează frumosul pe pământ. Exact. După aia, când la finalul zilei, când ai câțiva pacienți care au fost... Vezi că le-a reapărut zâmbetul pe față sau ai reușit pentru câteva momente să-l readuci, îți dă o stare de bine. Nu o văd ca pe o muncă, de exemplu, o văd pur și simplu ca un ajutor pe care pot să-l dau semenilor. Personal mă simt foarte bine și câteodată chiar spun că eu mă distrez cu pacienții, deci patients need fun, așa spun, da? Și atunci e o modalitate foarte frumoasă prin care simți că faci ceva. Deci tu alchemizezi durerea, suferință prin să fie fun, să fie drăguț, interesant, să ne bucurăm. Și deci tu din start tu aduci bucurie. Absolut. Dar știm că durerea nu e altceva decât un mesaj de alarmă a sistemului nervos central, mai ales al creierului. Și ea știm, conform Societății Internaționale de Studiu al Durerii, că este o suferință fizică, dar și psihoemoțională întotdeauna, nu putem să scoatem acest lucru. Și dacă reușim unul din aceste lucruri, nu toate țin de mine, de exemplu, eu mă pot adresa mai mult durerii fizice, ok? Dar după aia, dacă triggerul, să spunem, era durerea fizică, că articulația nu se mișca, mușchiul era încordat, după poate și partea psihoemoțională să fie mai bine. Și cred că e nevoie de oameni în prejurul acestui om ca să-l ajută să depășească o experiență cum este cea din toate unghiurile. Exact ce povesteam la început, să nu confundăm planul fizic cu planul fizic. Absolut. Da. Cred că cu cât se închide mai bine cercul, da, cu atâta este mai bine. Nu cred că există un singur specialist care le poate rezolva pe toate, indiferent de ce specialist este, medic, fizioterapeut, psihoterapeut, nutriționist și așa mai departe. Cum spuneam la început, cred că e nevoie pur și simplu fiecare să-și facă bine
părticica lui și, bineînțeles, să comunice cu ceilalți vis-a-vis de aceste lucruri. Și dacă asta se întâmplă, cred că după rezultatele pot să fie mult mai bune. Bogdan, a fost o plăcere. Îți mulțumesc și m-am simțit foarte bine. Îți mulțumesc mult.